95 de goluri s-au înscris în etapa 20 a Ligii a 5-a. Liderii celor trei serii au câștigat fără probleme, dar etapa viitoare vor avea partide importante, care vor limpezi în mare măsură apele promovării. În seria întâia, Cir Blaja a învins pe teren propriu la 4 goluri diferență și conduce în clasament la 6 puncte distanță față de AS Pănade, echipă pe terenul căreia va evolua în etapa viitoare într-o partidă decisivă în perspectiva promovării. Iată rezultatele. Avântul Sâncel perla Jidvei 3-0, Cir Blaj Spicul Bucerdea 6-2, Viitorul Bia Unirea Cergău 3-1, AS Tineretul Șona Viitorul Sântimbru 2-0-2, Langenthal Valea Lungă Crăciunelul de Jos 4-2, Partizanii Sân Micleuș AS Pănade 2-3, Dacia Mihalț Gazmet în Valea Lungă 1-2. Etapa viitoare programează partidele. Perla Jidvei, AS Tineretul Șona, Langenthal Valea Lungă, Dacia Mihalț, AS Pănade Cir Blaj, Gazmetan Valea Lungă, Viitorul Bia, Crăciunelul de Jos, Spicul Bucerdea, Unirea Cergău, Avântul Sâncel și Viitorul Sântimbru 2, Partizanii Sân Micleuș. Liderul seriei a doua, FC Migeș, s-a impus în deplasarea de la Fărău și conduce detașat în clasament la 10 puncte distanță de ocupanta locului 2, Voința Beldiu. Etapa viitoare va programa la Alba Iulia derbiul returului. E vorba de întâlnirea dintre ocupantele primelor două locuri, dar iată tabloul complet al rezultatelor înregistrate în seria a doua. Voința Beldiu, ACS Băgău 3-0, Național Drădești, Șoimici Umbrud 3-3, Progresul Fărău, FC Micești 1-3, Sportul Ivezile, Decebal Cricău 0-1, AS Războieni Cetate, Fortuna Lunca Mureșului 5-2, Voința Stremț, Viitorul Unirea 2-0, FC Lopadea 9, Mureșul Gâmbaș 0-0. Etapa viitoare se vor juca următoarele meciuri. Viitorul Unirea, FC Lopadea 9, Decebal Cricău, Voința Stremț, ACS Băgău, AS Războieni Cetate, Șoimici Umbrud, Fortuna Lunca Mureșului, Mureșul Gâmbaș, Progresul Fărău, Național Rădești, Sportul Ivezile și FC Micești, Voința Beldiu. În seria a treia, ploaie de goluri. Hidromecanica Șugag a spulberat Viitorul Tărtăriei, iar Colorado Spring a făcut scor în deplasarea de la Blandiana și conduce în clasament cu 57 de puncte la 7 distanță de AS Cepianu, echipă pe care o va întâlni etapa viitoare la Spring în derbiul rundei. Iată rezultatele înregistrate. Activ Sport Ciugud, Independența Cud 0-2, Viitorul Rahău, CSU cu Gir 0-6, AS Cepianu Eurospring 3-1. Hidromecanica Șugac, Viitorul Tărtăria 10-0, Mureșul Săliștea Limbenii Limba 1-3, Del Dodo Alba Iulia Andreas Alba Iulia 0-6, Orient Blandiana Colorado Spring 1-8. Etapa viitoare sunt programate partidele: Independența Cut Orient Blandiana, Eurospring Mureșul Săliștea, Viitorul Tărtăria Activ Sport Ciugud, Limbenii Limba, Del Dodo Alba Iulia, CSU cu Gir Andreas Alba Iulia, Colorado Spring, AS Cepianu și Viitorul Rahău, Hidromecanica Șugac.